Connector a demonstrat tuturor că este un tătic model. Știm că Maia e încântată să facă absolut orice cu tati, dar să vedem dacă i-a plăcut și mâncarea pe care i-a dat-o Connector. Connector este un tătic de nota 10 cu plus. Își adoră cele două fete, pe Maia și pe frumoasa ei mămică, și fiecare clipă pe care o are liberă o petrece cu ele. Așa se face că artistul a învățat să se descurce excelent și atunci când trebuie să-i dea de mâncare prințesei sale. Înarmat cu un castronel cu bunătăți pentru bebeluși, o linguriță magică și o doză de amuzament, Connector a convins-o pe Maia să mănânce tot din farfurie. Se pare că și mâncarea este mai bună când tati îi dă cu lingurița fetiței, asta pentru că Maia zâmbește după ce savurează bucatele date de Connector. Și după o masă copioasă, urmează câteva clipe de liniște pe burtica lui tati.